începem cu înmânarea premiilor. Înainte de a face acest lucru, vreau să mulțumesc în mod deosebit domnului primar Voicu și doamnei Vera Grigoraș și în ultimul rând doamnei Mona Calciu pentru aportul la acest festival. Până acum, să știți că cea de-a patra ediție este cea mai bună din cele toate patru. Felicitări! Începem cu premiile, să spunem, de la coadă spre cap. E o formulare incorrectă, dar haideți să începem așa. Înainte de toate, vreau să premiez persoane care au făcut parte din ansamblu. Și aș vrea să acordăm un premiu lui Cozaciuc Alexandru, face parte din ansamblu Colacu din Fundul Moldovei Suceava, pentru interpretare. Unde este? Îl invit pe scenă alături de mine să vină să primească premiul. Trebuie să știți că Alexandru este nevăzător și chiar merită aplauzele noastre pentru faptul că a cântat aproape impecabil. Îl felicit și pe cel care coordonează acest ansamblu. Felicitări, Alexandru, uite diploma aici. Și îți doresc să ajungi pe cele mai înalte trepte ale folclorului. Felicitări! Uite și un premiu din partea domnului primar. O mică atenție din partea primăriei comunei orașului Negrești. Felicitări, mai acordăm? De la cine ai învățat să cânti? Domnul profesor Nițu Tăran. Nițe Bârsă. Eu te cred că ai emoții. De la cine? Nițe Bârsă. Felicitări. Din partea organizatorilor această diplomă care vă implică să fiți mai buni. Felicitări. Felicitări și dumneavoastră. Este Alunelul. E o orchestră care s-a înființat de curând. Am văzut multe vioare acolo, mi-amintesc chiar multe petiții la vioară. Îl felicit și pe instructorul acestei formații. Felicitări dumneavoastră, sunteți instructorul? Vă felicit. Felicitări, domnișoară. Cu ce cânti? Cu vioara. Tu ai condus formația, da? Ești elevă la liceu de specialitate? Nu, la școala Garabanca. Felicitări. Oferim un premiu pentru autenticitate celor de la Hudești, din județul Botoșani. Formația Hudeșteanca, mai sunt aici? Da. Mă bucur că n-au plecat cei din Botoșani. Felicitări! Felicitări, domnișoară! Premiul 3 se acordă formației DOR din comuna Moara, județul Suceava. A plecat domnul învățător? Sunt rău, da? Felicitări și mult succes în continuare. Și sănătate. Da, domnul instructor. Premiul 3. Ansamblului Micii Răzeși din Pogonești, județul Vaslui. Trecem la premiul 2. Premiul 2 îl oferim ansamblului Colăceanca din Colacul, Fundul Moldovei, județul Suceava. Felicitări! Acordăm premiul 2 formației Idicel Sat din județul Mureș. Și am să le spun și de ce ușor i-am, să spun, nu dezavantajat, ci i-am criticat pentru faptul că sunt foarte în vârstă în comparație cu copiii cei de 6-7 ani. Felicitări, ați dansat foarte bine, ar fi trebuit să luați mult mai mult, însă ar fi fost inegală lupta dumneavoastră. Deci, premiul întâi,
ansamblului Rapsozii Iveștiului din comuna Ivești, județul Vaslui. Este interpretul George Forcos Palade, este directorul Căminului Cultural, dacă pot spune așa, deși ei în propriu centru de cultură se numește acum. Domnule director, vă felicit, felicit primarul din comuna dumneavoastră și acest premiu vă obligă la lucruri mărețe, să știți. Mulțumesc pentru încredere. Mulțumesc din suflet, sunt alături de noi toată conducerea de la Ivești și șeful de post de la Ivești. Felicitări pentru organizare, a fost deosebit. Felicitări, domnule Laurențiu Ustache. Nu am cuvinte cum să vă mulțumesc. Și felicitări doamnei instructor Iordache Parascheva, cea care a avut grijă de prichindăi de acolo. Mulțumesc din suflet! Hora micilor bănățeni din județul Timiș, școala Avramenco din Timișoara. Au venit foarte de departe. Am să-i întreb dacă le-a plăcut Iașu. Știu că ați fost într-o vizită sau n-ați mai fost? Toți copiii care au evoluat pe scenă sunt din aceeași clasă. Remarcabil. Vă felicit pentru felul în care ați lansat și succes mai departe. Primesc și cei de la Drăgănești, din județul Olt. Și ei au avut o evoluție. Chiar am remarcat acele trei copilițe care dansau mereu în fața formației. Vă felicit, domnule instructor. Ați spus că ați venit să luați un premiu foarte mare. L-ați luat. Am auzit și lucrul acesta. Vă felicit. Vă rog, vă rog. Ca trofeul celei de-a patra ediții a festivalului Cântec, Joc și Voie Bună la Negriști în Bătătură să fie acordat formației de dansuri Comorile Lungi din județul Botoșani sau Lunca Botoșani. Îl felicit pe domnul Ionel Petrișor. Copiii au fost impecabili, vreau să vă spun. Felicitări, domnule Petrișor. Mă bucur. Doar două cuvinte vreau să vă spun. Eu mai puțin vorbesc, mai mult muncesc. Cu acești copii minunați. Vă mulțumim din suflet. O să-i revedem imediat pe scenă.